Am zile când ies din casă așa, dar am și zile în care mă aranjez. Mi-am spălat repede părul, acum îmi fac bretonul. O să fac un video special în care o să vă arăt exact cum procedez cu acesta. Acum urmează tenul. Folosesc acest CC Cream de la SkinSyn. Îmi place super, super mult. E așa, natural, exact ce căutam eu. Știți că vă întrebam la un moment dat ce îmi recomandați. Din păcate, problema la ochi persistă. Sper să-i găsesc o rezolvare. Fixez CC Cream-ul cu această pudră de la Q Cosmetice coreene. Apoi folosesc blush-ul acesta pe care l-am de mult. Ar trebui probabil să-l mai schimb. Și acest iluminator de la Dior. Apoi fixez sprâncenele cu acest gel de la Benefit. Îmi place super, super mult și doar pe acesta îl folosesc de când l-am descoperit. Și pe buze pun puțin ruj de la Sephora. Vă las în descriere și codul lui. Peste care vin cu acest luciu pe care eu îl ador pur și simplu. Apoi îmi desfac bretonul, îmi aranjez puțin părul și cam asta este. Asta folosesc eu în viața de zi cu zi, dar nu tot timpul. Pentru mine asta e un machiaj. Vă arăt cum arată și la lumina naturală. Exact cum am spus, simplu, natural și frumos.